Dar să trecem la Neagu Giuvaru. N-aș vrea să trag spuza pe turta mea, cum se zice, dar nu pot să nu amintesc lucrarea pe care am semnat-o, care îmi poartă semnătura Un secol cu Neagu Giuvaru, republicată în 2015 de către Adevărul, o ediție a doua revizuită și adăugită, care se găsește de altfel în la librăria românilor din Montreal, o ediție căreia am adăugat un capitol și care prezintă o istorie a României, de altfel așa am și conceput planul editorial înainte de a scrie cartea, o istorie a României prezentată pe viu, în punctele ei esențiale, o istorie modernă și contemporană a României, având un interlocutor, bineînțeles, de înaltă clasă, în persoana profesorului Neagu Giuvaru, care anul acesta va împlini 100 de ani. Așadar, Neagu Giuvaru, care a reușit să iasă din spațiul academic și să intre în spațiul public cu un discurs, n-aș putea spune apropiat de cel al lui Lucian Boia. Și aici chiar vreau să te întreb, știindu-te un iubitor de istorie, vezi vreo asemănare sau care ar fi diferența, mai bine spus, între cei doi, între discursul celor doi, al lui Neagu Giuvaru și al lui Lucian Boia? Mi se pare că Neagu Giuvaru are un discurs normal. Nu știu cum să-l definesc. Are o noblețe, mă rog, are o istorie îndelungată în spate, provine dintr-o familie boierească și lucrul ăsta se simte și în scrisul lui. Și are o detașare pe care Lucian Boia nu are. Lucian Boia e mult mai implicat emoțional în ceea ce scrie. Neagu Giuvaru e mai aproape de istoricul clasic, să spunem. Sau de vechiul istoric. Dar nu este nici foarte închistat. Faptul că a trăit în afara României atâta timp își pune amprenta pe scrisul. De altfel, faptul că a trăit într-o societate liberă, apropo de ceea ce discutam mai devreme despre Tocqueville și libertate, a trăit într-o societate liberă, pentru că dacă ar fi trăit făcând un exercițiu de imaginație într-o Românie, cum era România interbelică, unde și-ar fi dorit de altfel să trăiască, într-o astfel de Românie, Neagu Giuvaru, eu cred că ar fi evoluat de aceeași manieră, poate chiar mai strălucit, pentru că ar fi avut posibilitatea să se exprime mult mai devreme. Să ne gândim că Neagu Giuvaru a cunoscut notorietatea în țară abia după vârsta de 70 și ceva de ani. Acum, România ar fi arătat altfel dacă interbelicul nu s-ar fi terminat brusc cu venirea comuniștilor. Guvernul Petru Groză. Multe lucruri ar fi arătat altfel și cred că toată Europa ar fi arătat altfel, dar asta e viața. Așadar, discursul lor este totuși bine receptat și cred că este o categorie de tineri care receptează mai bine acest discurs. O categorie bine determinată de oameni între 20 și 40-45 de ani. Da, pentru că sunt cei care au crescut în istoria aceea fabricată de regimul comunist și care vor să afle mai mult despre cum au fost de fapt lucrurile, dincolo de toate miturile bune și rele pe care comunismul le-a băgat în manualele de istorie. Dar, paradoxal, și generația, am putea spune, a bunicilor noștri, a oamenilor care au depășit sau care au ajuns la o vârstă venerabilă, la 75, 80, 85 de ani, și care sunt de acord, sunt din generația cumva, din generația profesorului Neagu Giuvaru și sunt de acord cu tezele și teoriile lui. Pentru că au trăit o perioadă comună și au, să zicem, un background comun. Vreau să amintesc publicului, celor care ne urmăresc, faptul că pot găsi carte românească la tine, la librăria românilor din Montreal. Am să amintesc câteva titluri în afara celor deja amintite, Un secol cu Neagu Giuvaru,
și Dragul meu turnător al lui Gabriel Liceanu, publicat la editura Humanitas, sigur și mulți alți autori, Andrei Pleșu cu Parabolele lui Isus, o carte la fel care înțeleg că s-a vândut foarte bine la voi. Literatură clasică, putem să spunem veche cu ghilimele de rigoare, Umberto Eco, Numele Trandafirului. Văd aici că mi-a adus, pentru a vorbi numai că timpul e foarte scurt, și despre Boris Pasternak, Doctor Jivago. De asemenea, o lectură pe care eu o găsesc interesantă, Haruki Murakami, La capătul lumii și în țara aspră a minunilor, pentru că tot am vorbit de Lucian Boia și de viziunea lui asupra istoriei. Cred că această lucrare a lui Haruki Murakami, pe care o puteți găsi la Librăria Românilor într-o ediție polirom, vă va lămuri puțin tel asupra aspectelor de care profesorul și istoricul Lucian Boia vorbea, asupra celor patru elemente care de forță care conduc lumea în viziunea domniei sale: averea, puterea, sexul și cunoașterea. Puteți găsi câteva aspecte care trimit la aceste patru elemente din viziunea lui care ar conduce lumea, viziunea istoricului Lucian Boia. De asemenea, mai puteți găsi multă carte pentru copii, ca să fie obișnuiți să citească în limba română, să-și cunoască limba maternă, originile, tradițiile și toate celelalte. Neavând acces la carte, ne citind în limba română, își vor pierde din nefericire identitatea, așa că încurajăm pe toată lumea să cumpere celor mici carte în limba română pe care, repet, o găsiți la biblioteca, la Librăria Românilor din Mureș. Și să le citească seara înainte de culcare. Aș vrea să, în încheiere, să vă vorbesc puțin tel despre Speranțele pe cartelă, povestea adevărată despre care ați auzit cu siguranță și ați și văzut la Escu TV. Așadar, Speranțe pe cartelă, o poveste de la Revoluție, povestea celor patru tineri din Mediaș care au avut curajul să se ridice împotriva regimului de dinainte de 1989, neștiind, bineînțeles, și toate aspectele care s-au aflat în spatele evenimentelor din decembrie 1989, o carte prefațată de colegul nostru, jurnalistul George Sava, o carte pe care o ofer drept cadou celui care ne va scrie sau celui care îmi va scrie pe adresa de e-mail george@escutv.ca, celui care îmi va scrie primul pe această adresă și care, bineînțeles, este interesat de această lucrare, eu voi oferi cu mare drag cadou. De asemenea, celui care îmi va scrie pe aceeași adresă george@escutv.ca primul, cu specificând în titlul e-mailului Neagu Giuvara, îi voi oferi cu autograful autorului, al subsemnatului, bineînțeles, lucrarea care împoartă semnătura Un secol cu Neagu Giuvara. Iar în încheiere, și acum mă țin de promisiune și închei, revista Historia, numărul din ianuarie, pentru că tot am vorbit despre mituri și despre așezarea lor, a acestor mituri, acolo unde trebuie, a le înțelege semnificația, revista Historia, pe care am primit-o recent din România, numărul din ianuarie 2016, tratează chestiunea lui, povestea, cu ghilimele de rigoare, iertați-mi, impietatea lui Mircea cel Bătrân, așadar Mircea cel Bătrân, dincolo de mituri, miturile oficiale, titrează Historia pe prima copertă a numărului din luna ianuarie. O revistă extrem de interesantă, cu care, de altfel, ziarul Pagini Românești are un parteneriat. Puteți citi câte un articol interesant din revista Historia și aici la Moral, luând ziarul Pagini Românești de la punctele de distribuție. Vă mulțumesc foarte mult, așadar, că ne-ați fost alături.
vă îndemn să puneți deoparte un bănuț și pentru cartea românească, pentru că folosește tuturor, și dumneavoastră și celor din jurul dumneavoastră. Vă doresc numai bine și vă aștept data viitoare la o emisiune, zic eu, la fel de interesantă. Numai bine! Bună ziua și bine v-am regăsit la alegerea unei cariere la ESCU TV. Astăzi vom discuta despre ce înseamnă să fii actuar. Evident, asta s-ar putea să nu vă spună mare lucru, pentru că este o meserie nu foarte cunoscută. Sunt doar 5.000 de actuari în Canada. Stăm astăzi de vorbă cu domnul Constantin Gorațiuc, pe care am avut plăcerea și onoarea, aș putea spune, să-l cunosc pe băncile școlii la Universitatea Quebec a Montreal, unde am fost colegi în cadrul facultății de actuariat. Bună ziua! Costel, ce înseamnă să fii actuar? Ceea ce putem să spunem, primii actuari au apărut în asigurările de viață, deci acolo au lucrat primii actuari, apoi cu dezvoltarea regimilor de pensii au apărut nevoia actuarilor și a expertizelor pentru a evalua costul regimelor de pensii. De asemenea, îi găsim pe actuari tot mai mult în domenii netradiționale. Netradiționale, da. Deci, dacă continuăm cu cele tradiționale, asigurări de viață, pensii, asigurări case, mașini sau reasigurări. Asigurările colective. Asigurări colective, deci astea sunt, le numesc domenii tradiționale. În ultimul timp vedem foarte multe actuari care sunt chemați, având această expertiză de specifică în investiții pentru modelizarea anumitor produse financiare care devin din ce în ce mai complicate, mai complexe, mai greu de înțeles, au nevoie de actuar pentru anumite evaluări. Le vedem în finanțe, în finanțele unei companii, gestiunea riscurilor financiare, în bănci, în gestiunea riscurilor operaționale, la fel, în optimizarea operațiunilor unor companii. Vedem actuari care lucrează în aceste domenii pentru a reduce costurile, pentru a aduce compania, a găsi metode a fi din ce în ce mai productive. În birourile de curtaj, de asigurări colective, de asigurări de asigurări colective, vedem în ultimul timp au nevoie pentru a evalua costurile unei de exemplu, unei renovelări de contract. Un actuar este capabil să decide dacă prețul unei renovări este optim sau nu, dacă poate să ofere ceva mai bun unui client. La fel, vedem foarte mulți actuari la guvern, deoarece, de exemplu, asigurările de viață, regimurile de pensie, asigurările de mașini și case sunt foarte legiferate, sunt domenii foarte bine încadrate legislativ, și au nevoie de actuar la guvern ca să dezvolte legi, regulamente și să pună în practică toate aceste. Un actuar trebuie de asemenea să aibă, să spunem, competențe multiple, printre care și oarecare înțelegerea contextului legislativ și chiar o aplicare a contextului legislativ, pentru că legile referitoare la pensii, la asigurări, se schimbă, sunt foarte complexe. De la început, legile care se referă la pensii sunt extrem de complexe, extrem de stufoase, greu de înțeles. Legile la asigurări de viață sunt complexe, deci trebuie să ai cunoștințe foarte solide a legilor. Apoi trebuie să cunoști foarte bine implicațiile fiscale al acestor produse, asigurări de viață sau pensii. Trebuie să ai cunoștința foarte aprofundată despre taxe, care sunt implicațiile individuale și în cadrul unei companii, a unui plan de pensii, a unui regim de asigurări colective sau a unui regim de asigurări de viață oferite angajaților. Pentru că unul dintre obiectivele acestei emisiuni, alegerea unei cariere, este educarea, să spunem, tineretului sau, mai bine zis, dirijarea tineretului spre o carieră. Ce
competențe ar trebui să aibă un tânăr absolvent de colegiu care ar dori să îmbrățișeze cariera de actor? Un actor trebuie să aibă foarte bune cunoștințe de matematică. Deci matematica este la baza formării în actoriat. Trebuie să aibă foarte bună cunoștință de informatică, iar când formezi informatică, 90% este Excel. Deci Excel este foarte important. Apoi trebuie să aibă cunoștințe care le va eventual acumula în timpul formării, în timpul universității, de microeconomie, macroeconomie, de contabilitate de bază. Deci trebuie să știi ce înseamnă o balanță financiară, trebuie să știi ce înseamnă inflație, trebuie să știi impactul care are o de asemenea matematica financiară, care este una dintre componentele cum se aplică matematica în finanțe, deci este important. O altă chestie importantă și o calitate care este esențială este comunicarea, vulgarizarea conceptelor, fiindcă actoare au concepte foarte complexe și trebuie să le vulgarizeze, fiindcă în jobul de zi cu zi trebuie să vorbești cu departamentul de finanțe, departamentul de contabilitate, departamentul de resurse umane, cu departamentul de legal de multe ori și trebuie să știi să vulgarizezi la nivelul interlocutorului toate conceptele, toate aceste concepte complexe. Deci comunicarea și vulgarizarea este una dintre calitățile necesare. Odată luată decizia de a urma un program de actoriat, unde ar putea un tânăr să urmeze această formație? În Montreal avem prea multe facultăți care oferă un program de actoriat. Avem Universitatea Quebec a Montreal, UQAM, care oferă un program care eu îl consider din cel mai bun la Montreal, pe care l-am și urmat. Și tu și eu, deci știm foarte bine despre ce este vorba. E foarte recomand pe practică, exact. Și pe profesional. Este Universitatea de Montreal, oferă un program în actoriat, este Universitatea Concordia, care oferă un program de actoriat în engleză, iar McGill oferă un program de matematică, dar sunt foarte mulți studenți de matematică care se întorc spre actoriat. Și mai este, bineînțeles, Universitatea de Laval. Universitatea de Laval, la Quebec, care este una dintre cele mai recunoscute în Quebec. America de Nord. Și chiar în America de Nord, exact. Dar la Montreal, UQAM, programul este foarte bine structurat. Profesorii care predau la UQAM sunt actori de renume canadian, chiar și nord-american, aș spune. Deci chiar pot să numesc câțiva profesori care au un renume important în Canada. Patrick Deroy, Bruno Gagnon, René Delsan, Claude Pichet, Carol Turcotte. Exact. Deci UQAM-ul, ca program de actoriat, avantajul este că profesorii sunt actori cu carieră, actori care au multă experiență și transmit experiența studenților într-o... E un program care este prin excelență axat pe practica. Exact. Pe practica actuarială și pe examenele pe care ulterior un aspirant la titlul de actuar va trebui să le parcurgă cu succes. Da. Și pentru că am ajuns aici... Vorbim odată, un pic de examenele de la SOA. Da, odată terminată istoria asta a bacalaureatului în actuariat, începe o altă aventură care necesită în medie între 5 și 6 mii de ore de studiu, ceea ce înseamnă echivalentul a 2 ani și jumătate de muncă la timp plin. Deci chiar și din timpul facultății și imediat după există sistemul de examene în actuariat care sunt sub egida societății actuarilor, SOA, sau Society of Actuaries în Statele Unite. Este un efort foarte mare, sunt foarte multe examene. Sunt două titluri pe care actuarii pot să le obțină, ASA, deci Asociat și Fellow, FSA. ASA le obții după completarea aproape 3 sferturi din examene, mai faci restul și obții titlul de Fellow. Examenele sunt foarte dure,
Fiecare oră de examen presupune în medie 100 de ore de studiu, deci în total, cum ziceai, pentru 5.000, de la 5.000 la 7.000 de ore de studiu pentru completarea tuturor examenelor până la obținerea titlului de fellow. Putem vorbi de un parcurs academic de 7 ani, după cum spun statisticile, în medie? În medie, de la începutul carierei, după terminarea universității și începutul carierei active, între 5 și 7 ani de obicei îi trebuie unui actuar să completeze toate examenele și să devină fellow. Este un parcurs nu întotdeauna ușor? Exact, deci programul de actuariat încep foarte mulți studenți, dar termină foarte puțin. Deci, și ăsta era unul din cursurile care selecționa foarte bine. Însă, după toată această golgotă, să spunem, exact, după universitate foarte dificilă, după examenele de la SOA care sunt foarte dificile, există și satisfacții. Puteți să vedeți printre joburile cele mai bune din Statele Unite, din Canada, din America de Nord, din toate statisticile, aproape actuarul este în top 5, iar ei prind în considerație salarul, nivelul de viață și stresul la muncă, avantajele, beneficiile care le ai, deci tot acest pachet clasează meseria de actuar printre cele mai bune joburi din America de Nord. Evident, este o meserie foarte respectată, iar salarizarea unui debutant este superioară medii canadiene. Ce salariu mediu poate să spere un absolvent de universitate? Un absolvent de universitate poate să înceapă cariera cu stagii care sunt remunerate. Între stagiile poate să varieze între 35-40 de mii pe an, dar când încep cariera ca actuar, salariul poate să plece de la 40-50 de mii de dolari pe an, iar după 7-8 ani de experiență cu un titlu de fellow la obținut, vorbim de salarii de peste 100.000 pe an. În Montreal există 4 programe de actuariat, în Quebec încă unul. Vorbim de 5 programe de actuariat doar în Quebec. Nu există oare o supraproducție de actuari în Quebec? Dacă o luăm strict după cifre, da. Putem să spunem că există. Dacă o luăm după calitatea actuarilor care iese de pe băncile actuarilor, ăia buni tot timpul o să-și găsească de muncă în actuariat. Tradițional sau netradițional. Deci chiar dacă nu e doar în Quebec, chiar există dacă o piață extrem de generoasă în Statele Unite, în Ontario chiar. Există posibilitatea. În țările emergente. În China, de exemplu, există niște oportunități fantastice. Exact. Eu am doi foști colegi de facultate sau foști colegi de muncă, la fel, care lucrează în Dubai, care lucrează în China. Deci, un actuar este o meserie, formarea de actuar este globală, este recunoscută mondial. Deci, nu există bariere geografice pentru această meserie. Poți să mergi în Ontario, în Statele Unite, este o cerere enormă de actuar acum cu noile dezvoltări ale sistemului de sănătate, Obamacare și toate altele care se întâmplă în Statele Unite. Dar dacă ne întoarcem la Montreal, ceea ce se întâmplă este faptul că mulți actuari lucrează în domenii non-tradiționale, facem așa fel încât chiar dacă sunt multe programe de actuariat, nu există mulți actuari care nu își găsesc un job, nu își găsesc de muncă după ce termină facultatea. Îi mulțumim invitatului nostru, Constantin Gorasiuc, pentru detaliile, pentru informațiile pe care le-a dat până la urmă tinerilor care doresc să îmbrățișeze o carieră în actuariat. Vă mulțumesc pentru invitația astăzi în studio și sper că informațiile care le-am împărțit cu telespectatorii voștri va fi de folos și tinerii vor considera și această carieră când vor face alegerea atât de importantă care este alegerea unei cariere. Mulțumim!